this will be the last time Va fi ultima oară. that we will all be together like this. Nu o să mai fim probabil niciodată în această formulă. I want to thank you for being a wonderful audience, Vă mulțumesc că ați fost un auditoriu deosebit de plăcut. for the kindnesses that have been expressed and given. Pentru bunăvoința care ați exprimat-o, ne-ați arătat-o. I wish I knew who every person was that had given me a flower today. Aș vrea să știu numele tuturor celor care mi-au întins o floare astăzi. Yesterday I got a wonderful loaf of bread. Ieri am primit o dita mai pâine de casă And a few other things which are much appreciated. și am multe alte mulțumiri care stau pe sufletul meu. I will never forget Florest, N-am să uit niciodată Floreștiul. and I will look forward if in this world we never get back together. Și chiar dacă nu ne vom mai întâlni în lumea aceasta vreodată, mă uit înainte That we will meet in heaven. ca să ne întâlnim acolo sus. That will be a wonderful day. Va fi, ce zi va fi. My wife sends her greetings to you. Soția mea de departe vă trimite salutările ei. I have a wonderful, supportive wife that has been my partner in ministry. Am avut și am o soție minunată care e partenerul meu în misiune. And my calling at the moment seems to take me away from home more days out of the year than I'm home. Chemarea pe care o am mă cheamă să ies în lucrare mai multe zile decât stau acasă. But she still stands by me and prays. Și totuși soția stă alături de mine. And I appreciate that very, very Și much. apreciez mult lucrul acesta. And I have sent her many pictures from here. I-am trimis în acest răstimp multe imagini despre ce se And întâmplă in aici. heaven she may recognize some of you. Și acolo sunteți și câțiva dintre dumneavoastră. But it's been a privilege to be here. Pentru mine, mărturisesc că a fost un privilegiu. A few years ago, my wife and I decided that we would make some changes in our kitchen. Cu câțiva ani în urmă, soția și cu mine am hotărât că trebuie să ne schimbăm bucătăria. And one of the things we did was we added some drawers. Drawers. Ok. Și unul din lucrurile care urgent trebuia să se întâmple este să adăugăm niște sertare, niște dulapuri. But when it was all done, she decided she would move where the silverware, where the spoons and knives were kept from one place to another place. Și când totul a fost făcut, dânsa a hotărât să mai mute și sertarul cu tacâmurile. And then every once in a while she'd ask me to go to the kitchen and get a spoon. Și uneori îmi spunea, ia du-te și adu-mi o lingură. And I would go to the old place, not the new one. Iar eu de fiecare dată mă duceam la sertarul vechi care era gol. And there were no spoons in the drawer. Nici o lingură. Then I would remember they were in a new place. Mi-aminteam că era într-un loc nou. And that happened many times Lucru care s-a tot repetat. until I learned. Până când în sfârșit am învățat Now, why is it that we do things like that? de ce se întâmplă asemenea lucruri în viața noastră. Do you ever do anything like that? Nu faceți și dumneavoastră uneori ca mine? Nu pățiți? I think we all do. Cred că mai toți. It's because of what we call habits. Se întâmplă însă datorită faptului că există obișnuințe sau obiceiuri. Now, we've talked about many different health habits in the last 2 weeks. În aceste 2 săptămâni am învățat multe lucruri despre obiceiurile de sănătate. And some of you are choosing to change some of those things. Și unii dintre voi sunt siguri că ați hotărât să schimbați unele obiceiuri. Establish a new habit and to replace an old one. Să lăsați un obicei vechi și să-l înlocuiți cu unul nou. But it's not always easy. Dar nu-i totdeauna ușor. So let's talk about habits and how we can change Haideți them. să discutăm despre obiceiuri și cum le putem schimba. Open. Habits are any action that we
repeat in a certain set of circumstances until we don't have to think about it. Un obicei este o acțiune care se desfășoară într-o anumită situație până când o vom face fără să ne mai gândim la ea. If you have to think about it, it's not really a habit yet. Dacă trebuie să te gândești la ce faci, nu este încă obișnuință. So, in the case of our kitchen, a few months later, I could go get a spoon without even thinking. Sigur, când e vorba de bucătăria noastră remodelată, după câteva luni am fost în stare să merg direct la sertarul cu tacâmuri fără să mă mai gândesc. And habits can be anything physical. They can be a physical Go on. action. They can be a mental action. Un obicei poate să fie unul fizic, o deprindere fizică, sau un obicei mental, They can be emotional. ba chiar și unul emoțional. And when we repeat them over and over again under the same set of circumstances until we don't have to think about it, we've formed a habit. Și dacă îl repetăm până acolo încât nu ne mai gândim și acționăm automat, aceea devine obicei. Now, habits are wonderful blessings to us. Consider că obiceiurile sunt o mare binecuvântare pentru noi. None of us would be here this afternoon if we had not formed habits. Poate că niciunul n-ar fi aici în după-amiaza aceasta dacă nu ne-am fi format obiceiul. We would still be getting dressed. Noi am ajuns să fim legați de acest We lucru. men would still be tying our ties. Bărbații au obiceiul să-și pună Many of you cravata. came in automobiles. Unii ați venit în automobil. And those who drove could comment about the weather, look at the animals along the way, have a conversation with somebody in the car, all the time doing a very complex set of actions. Cei care conduceți mașina, puteți privi la peisaj, să discutați cu cineva în mașină și acționați toate comenzile fără să vă gândiți la ce faceți. Without thinking about it. Deci fără a ne gândi anume. Habits are very useful, they save us time, and they can even save our lives. Obiceiurile sunt foarte utile, ne economisesc timp și uneori și But ne apără viața. when we think about habits, we often think about the bad ones. Atunci când vorbim despre obiceiuri, de regulă ne gândim la cele rele, Because they can be destructive, pentru că pot fi they can be a destructive, hindrance to our well-being and happiness, sunt piedici în calea sănătății, a fericirii noastre and they seem so hard to change. și ni se par imposibil de schimbat. When I was a small boy, Când eram un copil, I did something wrong. I don't remember what it was. am făcut ceva rău, nu știu ce, My mother needed to punish me, și mama trebuia să mă pedepsească. and this was her habit. She sent me to sit down, Și acesta era obiceiul ei. Pe mine m-a trimis să mă așez. and it seemed sometimes I sat and sat and sat, but I'm sure it wasn't very long. It seemed like M-a it pus was să stau, să șed, nu știu cât, aproape că n-a fost prea mult. and she would always bring her Bible. Și întotdeauna venea și mi-aducea Biblia. I thank God for a godly mother. Mulțumesc lui Dumnezeu pentru mama mea credincioasă. This time, she came with her Bible, Și când venea la mine, în timp ce eu ședeam pe but scaun, she came with a spool of thread. venea cu Biblia, with the Bible, With the Bible and avea Biblia și un mosor cu ață. she said to me, now, put your hands out like this. Și îmi spunea, lipește-ți palmele. And she took and wrapped some thread around it, Și îmi lega palmele cu ață. and she tied it, Strâns, and then she said, can you break it? și m-a întrebat, poți acum să rupi ața? And I was able to break it. Am fost în țară și le-am rupt. And she looked at me and she said, you're growing very strong. Și mi-a spus, domnule, dar te-ai făcut foarte puternic. She said, let's do it again. Hai să o facem încă o dată. This time she wrapped it more times, De mult mai multe ori l-a legat de data and asta. she tied it off, and she said, now let's see. Acum, hai să vedem, poți? And I couldn't break it. N-am mai putut. You see, one bad habit, if not firmly resisted, will strengthen into chains of steel that binds the whole person. Un obicei, dacă nu este curând, un obicei rău, dacă nu este curând eradicat, poate să te lege într-o persoană rea.
Now, when we talk about habits, we also need to talk about instincts. Atunci când vorbim despre obiceiuri, trebuie să discutăm și despre instincte. Because they're very different. Sunt lucruri diferite. Instincts are habits that we're born with. Instinctele sunt automatisme cu care ne naștem. They're programmed into the genetic code of who we are. Ele sunt programate în codul nostru genetic uman. And when we look at all of God's creation, we realize that humans are not born with instincts. Atunci când privim la toată creațiunea de ființe, descoperim că omul nu este o făptură care s-a născut cu instincte care să-l domine. But dogs are, cats are. Câinii, Horses pisicile, are. caii, da. Everything that makes those animals what they are, they're born with. Deci, toate instinctele care definesc o specie anumită sunt... Deci, toate acestea Their creează instincts specificul. determine how they behave. Și aceste instincte condiționează modul de comportament al lor. But humans are born without instincts. Dar noi, oamenii, nu ne naștem cu instincte care să ne programeze. But praise God, Dar mulțumim we Domnului, can form habits, noi putem să ne formăm which means obiceiuri, we can change those habits. adică putem să le și schimbăm. Now you have pet dogs, some of you. Unii aveți cățeluși I've acasă. seen a few cats running around here in Florest. Am văzut în jurul casei pisici. You can teach a dog a few things. Poți instrui, poți educa un câine să-l înveți anumite lucruri. Can you teach a cat very much? Poți oare o pisică să o vezi prea mult? Not as much. Nu prea mult. And we could go on with those kinds of analogies. Și am putea merge mai departe cu asemenea analogii. We can be very thankful as humans that God created us with the power to establish habits. Noi ar trebui să fim foarte recunoscători lui Dumnezeu că ne-a dat puterea de a ne forma Because it obiceiuri. is the habits of life that determine who we are and how we live our lives. Pentru că destinul nostru este determinat de obiceiurile vieții pe care le hotărâm noi. God could have made us with instincts. Dumnezeu ar putea să ne programeze exclusiv pe instincte. Instincts to do all the right things. Instincte prin care să îndeplinim doar lucrurile bune. And then we would have been robots. Și atunci am fi devenit roboți. But God gave us the ability to form habits and to change habits. Dar Dumnezeu ne-a dat capacitatea de a ne forma obiceiuri și de a ne schimba obiceiurile. Not everybody wishes it were that way. Nu toată lumea știe și se bucură de acest lucru. Can you go back one? Yes. Yeah. I realize the picture doesn't show up real well. Îmi dau But- seama că imaginea nu este foarte clară. Take a look at that picture. Do you see something wrong in it? Priviți, vă rog, la această imagine. Vedeți ceva negativ? Ceva rău? Do you think he has the right boots on to climb a rock? Credeți că e încălțat cu pantofii potriviți ca să urce munții? A lot of people try to change habits, but they use the wrong tools. Sunt mulți oameni care vor să schimbe obiceiurile, dar folosesc instrumentele greșite. And although habits are a great blessing, they're also the toughest thing that any of us, to change them is the toughest thing that any of us try to do. Foarte mulți oameni vor să schimbe instinctele, obiceiurile, dar este lucrul cel mai greu pe care trebuie să-l Now facem. let's look at how we form and change habits very Haideți să ne quickly. uităm cum se formează și se schimbă obiceiurile. All habits begin with a thought. Toate obiceiurile încep cu un gând, They all begin with a choice. cu o alegere. And that choice is transmitted through thousands of nerve cells in the brain and throughout the body. Iar acel gând este transmis prin mii de neuroni prin întregul corp. Until it results in an action. Și atunci se
creează o acțiune. And when we make that choice over and over again, Pe măsură ce repetăm acea decizie, acea alegere iarăși și iarăși, we soon have a habit. curând ne obținem un obicei. Now, what if we want to change that habit? Dar ce se întâmplă când e să-l schimbăm? We have to make a choice again. Trebuie să facem o nouă alegere. And when we do, we actually block the old pathway and we encourage a new pathway that results in a new action. Și în această acțiune, noi blocăm vechea cărare a obiceiului și creăm una nouă. Now, that process of making that choice for the new action can be tough. A face o alegere pentru o nouă cale de acțiune poate să fie un lucru dificil. Because if we don't, we may go back to the old action. Căci dacă nu alegem de fiecare dată, cădem în șanțul vechi. So we have to be very intentional about making those choices. Și a face o alegere nouă trebuie să fie un act intențional. And over time, that old pathway becomes weaker. Și pe măsura repetării noi acțiuni, cea veche, cărarea veche devine And soon tot we mai have- palidă. Soon we have a new habit. Și iată că s-a format un nou obicei. But there's something we need to always remember, Dar trebuie să ne amintim de un lucru. and that is that habits can never be erased. They can only be replaced with new ones. Obiceiurile nu pot fi niciodată șterse, ci doar înlocuite cu altele mai puternice decât cea veche. And that's why even years after changing a habit, Așa se întâmplă că uneori, la ani de zile după ce mi-am schimbat obiceiul, in a moment of weakness, we can slip back into the old one. într-un moment de neveghere sau slăbiciune, să recădem în vechiul obicei. And that's why many people think that changing habits is so hard. De aceea, multă lume crede că a schimba obiceiul e un lucru greu, foarte greu. Now, Paul talked about the same thing. Pavel spunea cam același lucru, He said, the things I want to do, I don't do them. căci lucrurile pe care vreau să le fac, nu le fac pe acestea. But the things that I hate to do, those I do. Iar cele pe care le urăsc, iată ce fac. Have you ever felt that way? N-ați simțit și voi același lucru? N-ați trăit? I think we all have. Cred că toți. Now, I know that it snows here in Romania. Uh, I know it snows. Știu că în România ninge. I know it's pretty flat out here, but you all know what sledding is. Yes. Este un teritoriu destul de plat aici și cred că știți ce înseamnă să te dai cu săniuța. Let me ask you a question. When you get the new snow and it gets nice and deep, who has the best ride down the hill? The first sled or the last sled? Atunci când s-a depus zăpada cam de o palmă pe deal, cine are cea mai bună experiență de săniuș? Prima sanie care coboară pe zăpada nebătută sau ultima? The last one. The last one. Ultima. You're absolutely right. Aveți dreptate. And forming habits is like sledding. Iar a ne forma obiceiul este ca și a te da pe săniuș. Now, if you want to change that sledding pathway down the hill, you want to go a different way, how do you do it? Dar dacă vrei să schimbi pârtia pe una nouă, cum procedezi? Do you just lean and pull on those runners and try and change in midstream? Oare te pui pe săniuș și doar strâmbi din mână ca să cârmești în altă direcție? Or at the top of the hill, do you pick the sled up and put it in a new place? Sau doar în vârful dealului poți să orientezi sania pe o nouă direcție? The most efficient way is to pick it up and put it in a new place. Aceasta este cea mai eficientă But you metodă. know what humans do? Dar știți ce fac oamenii? We pick it up and then we put it 1 millimeter from the old one. Luăm săniuța și o mutăm cu 1 centimetru de vechea cărare. And what happens? Ce se întâmplă? Soon we've slid into the old one. Alunecăm în vadul vechi. See, change is tough for us as humans.
ni se pare greu pentru noi să o luăm de la capăt. Now, with repetition, the ride gets fun. Pe măsură ce repeți, cursele devin tot mai plăcute. So I want to share with you 5 steps to effective habit change. Vă recomand 5 căi prin care poți să-ți schimbi obiceiurile defecte. I believe these are the right tools for changing the habits that we want to change. Cred că aceasta este singura cale bună prin care putem avea succes. Number 1, 1. we need to ask God for His help. Trebuie să cerem lui Dumnezeu putere pentru a o face. Humans are not very effective at changing on their own, Să știți că oamenii nu prea reușesc în but puterile God is lor, willing to help us change. dar Dumnezeu ne dă putere să schimbăm. Number 2, we need to make choices and not promises. Cheia este să facem alegeri de a schimba, nu să facem promisiuni de schimbare. Too often, we say to somebody, I'll never do it again. De câte ori ne-a spus, n-am să fac niciodată. And then what happens? Și ce se întâmplă? We do it again, Iar o facem and we feel like a failure. și ne simțim. When we make a Vinovat. choice, we can also make a choice to do the old thing. Când facem o alegere, sigur, putem face o alegere să repetăm lucrurile vechi, May not be the best, but we can. dar putem să facem chiar dacă nu ieșim prima dată. Number 3, we need to realize we need to make a strong initial effort. A treia cheie este să depunem la început un efort It's like puternic, the sled down the hill. să creăm o pârtie nouă. You know, if you go in the deep snow and it isn't good and you say, "Oh, I'm not going to do this." Dacă, de exemplu, te împotmolești în zăpada mare și spui, nu, renunț la You never have fun. cărarea aceasta, nu o să ajungi niciodată să-ți placă să stai You pe have to do acolo. it over and over again in spite of the fact that it's hard. Trebuie să bătătorești locul și And then it gets easier. atunci va fi ușor. Number 4, În al patrulea rând, need to choose a balanced, wholesome lifestyle. trebuie să te decizi să alegi un stil de viață echilibrat și When we're sănătos. tired, we do not change habits well. Atunci când suntem obosiți, nu găsim putere să schimbăm stilurile de viață. We need to exercise. Avem nevoie de exercițiu. And number 5, Și în al cincilea rând, we need to avoid temptations wherever possible. să ieșim din calea ispitei ori de câte ori ne stă în putere. Too often, if we want to stop eating candy, we keep candy right out in a prominent place in the house. Uneori, dacă îți iei hotărârea să nu mai mănânci bomboane, păstrezi totuși bomboanele pe măsuță. And then we wonder why we are not Și very atunci successful. te miri cum de nu reușești. Now, the Bible is filled with promises of victory. Sfânta carte este plină cu făgăduințe de biruință. I see we've run out of time. Văd că timpul nostru s-a I'm going to share terminat. 2 of my favorites. Aș vrea doar 2 din textele mele favorite. 1 1 Corinthians Corinteni 10, verse 10 cu 13. 13. There is no temptation that has overtaken you except such as common to man. Oh, go ahead. Nu v-a cuprins nicio ispită care să nu fie potrivită cu puterea omenească și Dumnezeu, care este credincios, nu va permite să fiți ispitiți peste puterea voastră, ci odată cu ispita a pregătit și mijlocul de a o putea răbda. Can you say amen? Puteți spune amin? And then the last one I'm going to share. Și We're going to ultimul skip text. several slides here. Voi sări peste câteva. Philippians 4:13 is my favorite. Filipeni 4 cu 13. Pot totul în Hristos care mă întărește. Yeah. Now, we can change our habits. Concluzia, noi putem să ne schimbăm obiceiurile And we can change any habit și putem with schimba God's help orice obicei prin puterea lui Dumnezeu. when we choose. Dacă alegem, God never changes unless we choose. Dumnezeu niciodată nu schimbă alegerea He noastră. doesn't force us to do anything we don't want to do. Nici nu ne silește să facem un anumit lucru.
During World War II, there was one U.S. general in the Philippines that was captured by the Japanese. În al doilea război mondial, un singur general din Filipine a fost capturat de către He was japonezi. taken to a prisoner of war camp. A fost dus la un campus When the de war was over, deținuți. Când word războiul had s-a not terminat, reached. When the war was over, the word hadn't reached the camp that it was over. deși războiul se terminase, vestea nu ajunsese în tabără. And one day, American troops arrived near that POW camp. Și într-o zi, trupele americane s-au apropiat mult de acel lagăr de And prizonieri. General Wainwright, that was his name, Și generalul Wainwright, instead of rushing to the fence with all the other prisoners to see what was going to happen, în loc să alerge la sârma ghimpată care ținea he turned închis around lagărul, and went to the Japanese commander's office. ca și ceilalți cum s-au dus, acesta s-a dus la comandantul lagărului, la japonezul în ordin. And instead of waiting at the door, he went right in. Și în loc să bată la ușă să aștepte, a intrat direct în birou. And he stood in front of the commander's office, Și a stat în fața the commander, comandantului lagărului and he said this. și a spus: He said, go ahead. comandantul meu șef, l-am vins pe comandantul tău șef. De acum, eu răspund de acest loc. The commander was surprised. Și japonezul a fost surprins. But you know what? When you and I are tempted, when we're faced with temptations, Ori de câte ori suntem înfruntați de ispite, we can look at the devil himself putem privi la diavol and we can say, și putem să-i spunem: it's on the screen. comandantul meu șef, l-am vins pe comandantul tău șef. ISUS conduce viața mea. We can change any habit Noi putem schimba orice obicei by God's grace. prin puterea și harul lui Hristos. And then we can say with Paul, Și atunci vom putea spune împreună cu Pavel: mulțumiri fie aduse lui Dumnezeu care ne dă biruința prin Domnul nostru Iisus Hristos. De aceea fiți ferm de neclintit, întotdeauna implicați din plin în lucrarea Domnului. may that be your experience, Fie ca aceasta să fie experiența voastră. and may we all be ready when Jesus comes. Și toți să fim gata când va veni Hristos. God bless you all. Dumnezeu să vă binecuvinteze.